vreod. Da, dacă totuși își vede, da? Da, să mai meargă 2-3. Ce vrei, mă? Lasă-l că n-am vrut să-ți dau. Îți dau floare. Bă! Alo, n-am vrut să dau în tine dacă sări piata. Vrei să te filmezi și pe tine? Bă, tu vrei să te filmezi și pe tine? Ia, lasă, săragă. Nu am vrut! Nu am vrut. Ce softică. Nu.